bară, deviere, ocazie uriașă, ratată de... Adevărat că... Dacă duce un picior al unui apărător al CFR-ului, unui apărător de Madele. Bine era Pascani, 2012. Bine aici, centrarea foarte bună, bară! Bârligea, priorul care îi trimite însă cu exteriorul. Deci dreptul, frutea, e atacat doar. Excelentă centrală, normal, excelentă, liber, liber, cearcă cu exteriorul lui Andrei Kindriș. Încă la bătaie pentru Modele, recepție cu plata Modric, Cazie, Scufet. Modele, remarcabilă preluarea fotbalistului nigerian. Excepțional, s-a lipit mingea de picior. Chinionul său a fost că golkeeperul celor de la CFR ieșit Rila. Pe la CFX și acum un șut la distanță, scoate cu mare greutate Iacob. Deac, mai experimentat jucătorii CFR-ului Boateng în interiorul suprafeței, de pe deapta Petrila! Ce părea pierdută, excelent și Boateng, foarte bună și prima atingere. Coza poate de a periculosul 6 metri și este 1-0, gol CFR, parcă am fi văzut o fază din premier. Excelent, sare acolo Boateng, e adevărat, venit fără marcaj, nu s-a sinchisit nimeni. În favoarea Udei, Anton trimite și reluare frumoasă a lui Otele, nu și puternică, sta la pare Otele, a venit mai departe pentru Cașini, Cașini are culoar, trimite. Manea trece de doi adversari, Manea însă nu centrează foarte bine, Boateng pară și din nou Boateng. La faza care a precedat golul, centrarea nu era, e un pic înalt, el vede bine colțul lung. Continuarea este absolut extraordinară, iată cum Boateng întorcând aici, șutând în pară. Mediat și Deac, Alberștal, pasă pirueta în fața lui Manea. Trece Alberștal, intră în care Alberștal, poziție bună de șut, trage însă, însă parcă nu atât de puternic pe cât de la Postolac în partea dreaptă pentru Alberștal. 1-1 cu Mario Camora, Ștal centrează pe bara a doua, Otele! Nu și părea o reluare simplă către poarta lui Scufet, însă am impresia că mingea i-a căzut în cap lui Manea la cum a sărit. Dar iară se fuieră ușor. Iară se fuieră nicio remiză, niciun rezultat de egalitate. Se repetește linia de clasament a CFR-ului, ezitarea defensivă, celul de la urmă și apare în spate foarte încă ușor. Alele, doar ce pentru minute din revista secundă și pe arena practic Superman greșește Postolachii și iată se nașe un vot atac, sunt de curios cu Manele, intră în care Manele șutează slab și Scufet. Bine centrarea, la fel șutat, gol! În cele din urmă Bollinger, dacă oricum sunt bine, Mega este decisiv. Mingea însă cred că ar fi fost respinsă de Camora. Aflat pe traiectoria mingii, exact pe linia punții. Bolling trebuie că este corner pentru Uta. Să vedem pe Otele, Otele, să duce în dușă, Otele, ce trează de viere. Și ce intervenție are Camora? Foarte destul de tremurată intervenția lui Mario Camora. Juan Bautista Cașini și un foul stupid de-a dreptul făcut de Isaac din spate. Se duce și îi prinde piciorul lui Deac. Asta spuneam că e foarte riscant această întâlnire și că e mai mult. A crezut că asta poate mi-a pisat în adăcime, se ridică Iangari, se ridică parcă Iangari pe care și blochează fabulos Florin Iacob. Ce ocazie, Irosei! Iată, în momentul, nu știu, acolo e în partea dreaptă Simon Vukcevic, da?